Materialul care urmează să vi-l prezint arată ceea ce se întâmplă actualmente în China vis-a-vis de identitatea digitală și banii digitali. So the latest in this dystopian outrage that is now all of China apparently is I once again cannot buy food. A couple days ago my uncle and my cousin helped me get a cell phone that is linked to a Chinese bank card so that I could buy anything. But now, apparently, it has been flagged for some reason, and I have to pass facial recognition identity verification, which is insane, because all I want to do is just spend my gift card balance on this debit card. I can't believe I'm doing this. I have to open my mouth. Oh my god. Terrifying. Oh. And of course, because it was my cousin who set this up for me, I did not pass verification. But now I once again can't buy anything. Profeția biblică arată că acest control total al statului asupra individului uman va fi implementat la scară planetară chiar înainte de revenirea Domnului nostru Iisus Hristos. Acest lucru se va întâmpla de asemenea la ordinul elitei dirijate din umbră de balaur, simbol pentru Satan însuși. Profeția din Apocalipsa, capitolul 13, arată că cei ce nu se vor închina fiarei vor fi omorâți, în sensul că vor fi eliminați din societate, nemai având drepturi și libertăți și nici posibilitatea de a cumpăra sau vinde. Ce trebuie să facem? Am scris 10 reguli de supraviețuire care ne vor ajuta să nu ne pierdem identitatea. Identitatea de fii ai lui Dumnezeu și mântuirea, pentru că în definitiv despre asta este vorba. Vezi primul comentariu la această postare.